doctor, să înțelegem că noi avem, de fapt, practici naturale din vechime despre vindecarea abuzurilor emoționale, autoabuzurilor și neglijăm această cunoaștere. Bine a spus autoabuzuri. Pentru că noi și dacă, de exemplu, abuzăm emoțional pe cineva, de exemplu, țipăm la cineva, ridicăm vocea la cineva, îi facem răul lui, dar și nouă. Noi întotdeauna nu înțelegem acest lucru, că dacă ne enervăm, ne certăm cu cineva, noi suntem într-un proces de agresiune și față de el, dar și față de noi, că emoția aia și noi se duce, știți? Da, societatea medicală vestică, în general, practic este într-o lipsă de cunoaștere față de aceste tehnici, dar orientarii le cultivă și le folosesc de mii de ani. Sunt cărți despre acest lucru și aș vrea să prezint, sunt cărțile doamnei doctor, însă mi le-am promutat, nu? Vreau să le-ați avut, despre sunetele vindecătoare și mai avem aici și surâsul vindecă corpul. Sunt niște tehnici, da, care se predau deja de foarte mult timp și au început, sunt în românește, să fie traduse și la noi. Practic, cele 6 sunete vindecătoare pe care le-ați făcut sunt din practica taoistă. Eu le-am învățat, de exemplu, când am făcut Tai Chi. Am lucrat și am făcut Tai Chi ca să învăț cum se armonizează corpul cu ce este în jur cu natura. Practic, ce spun aceste sunete vindecătoare? Că fiecare organ sănătos este asociat cu un sunet, cu o anumită culoare și cu o anumită calitate a energiei. Cum spunea doamna doctor, dacă avem anumite emoții de calitate bună, atunci organul este sănătos. Dacă avem emoții de calitate joasă, da, de vibrații joase, organul se îmbolnăvește. Deci contează și calitatea energiei, adică emoții pozitive sau negative. Blocajele de obicei în exces emoționale, cum e de exemplu atacul de panică, că este titlul emisiunii noastre, pentru că trebuie să înțelegeți că atacul de panică este un cumul de emoții negative, de teamă în special. Se datorează un exces de căldură în general, care rămâne captiv în pungile, în spațiile de răcire ce înconjoară organele. De exemplu, rinichiul. Și că, de fapt, posturile pe care le vedeți, le-ați văzut în filmulețe și emiterea de sunete, că ați văzut că sunt anumite sunete care se emit, creează prin vibrații, tot prin vibrații, e o tehnică vibratorie, ce anume, redistribuirea acestui exces de energie în restul corpului în zone care sunt reci, adică face un fel de armonizare energetică, nu? Plus cu minus. Practic, este recomandat în aceste atacuri de panică. Eu le-am adus și astăzi le-am adus împreună în emisiune ca să fie o metodă, o tehnică de vindecare și de prevenție a atacurilor de panică, dar și a depresiei, a mâniei, pentru că, și vă dau un exemplu că sunt naturale, vorbim de căscat, știți? Căscatul. Ce este căscatul? Căscatul este o formă naturală prin care noi eliminăm un surplus de energie. Oftatul este de asemenea un proces natural, un sunet, că e un sunet, da? Pe care noi îl scoatem din noi, în care e eliberator. De asemenea, flatulența, meteorismul sunt rezultate, indicii ale energiei mișcare și pot apărea naturale după aceste exerciții pe care noi le facem. Doamna Miulescu, înțeleg că există un circuit al energiei prin corp. Da, circulația energiei și a sângelui prin aceste meridiane, cele 12 meridiane principale care sunt pereche, este continuă și pornește de la meridianul plămânului. Acesta începe din torace și ajunge la nivelul degetului mare de la mână. Se continuă cu meridianul intestinului gros, care ajunge la nivelul capului, de unde pornește meridianul stomacului, acesta ajungând la picioare. Se continuă cu meridianul splinei, care ajunge din nou la nivelul toracelui, de unde pornește meridianul cordului, care ajunge la nivelul mâinii. Urmează meridianul intestinului subțire, acesta ajunge din nou la cap, de unde continuă meridianul vezicii urinare, care traversează piciorul și se continuă apoi cu meridianul rinichiului, ajunge din nou în torace, meridianul pericardului, din nou la mână, meridianul treifocare, ajunge din nou la cap și meridianul vezicii biliare, din nou la picioare, iar ultimul este meridianul ficatului, care ajunge din nou la torace. Și circulația se reia cu meridianul plămânului. Deci este un pic diferit de ce am învățat în cursurile de anatomie, pentru că sunt alte conexiuni și aceste conexiuni care deja sunt în medicina pe care o facem noi, ne ajută pe noi să înțelegem anumite lucruri mult mai bine. Fiecare meridian principal, timp de 2 ore succesiv, se află în plenitudine, conține un maxim de energie. Aceasta scade treptat
pentru ca după 12 ore să se afle la un minim energetic. Acest lucru este important. De ce? În tratament, pentru că noi rugăm pacienții să respecte acele ore pe care le recomandăm în tratament, tocmai din acest considerent. Și aș vrea să dau, de exemplu, o oră de maximă activitate a plămânului. Este între 3 dimineața și 5 dimineața. Crizele de astm bronșic, de exemplu, apar la aceste ore. În cazul unei îmbolnăviri este suficient să urmărim orarul simptomelor pentru a ne putea da seama de ce meridian este perturbat. Un alt exemplu. Îmi cer scuze. Da. De ce spune doamna doctor este că dacă medicii ar cunoaște tehnicile acestea din medicina chinezească de acupunctură, noi practic am cunoaște curgerea de energie vitală, care este un pic diferită de ce învățăm la anatomie. La anatomie nu învățăm despre această curgere, nici nu vorbim despre ea. Această energie vitală prin meridiane și prin organe, noi am înțelege cauza multor afecțiuni. Și în atacul de panică, că să revenim la atacul de panică, apare o stare emoțională intensă, de nesiguranță. Pacientul are frică de moarte și palpitații la nivelul toracelui. Practic, de aceea o să revedem în curând că o să punem din nou un filmuleț într-o explicație modernă. Doamna doctor mi-a sugerat să folosim și mai modern așa, pentru că chinezul acela pe care l-am văzut și cu care ne-am acomodat, nu că este o persoană cu care colaborăm de mult în filmulețele noastre, este așa un pic mai rigid, așa știți cum sunt chinezii foarte riguroși, dar noi am ales o variantă modernă de explicație și vrem să ne axăm pe atacul de panică și anume o să vedem sunetele vindecătoare din nou practicate, modern, de la nivelul inimii, în special, pentru că este implicată inima în atacul de panică cu palpitații, și la nivelul rinichiului. Iar între cele două filmulețe o să punem, așa surpriză pentru telespectatori, 2 minute despre iubire. Hello again, everybody. It's Dave Lloyd from Crane Medicine, and next we will be doing a healing sound for the heart. The heart in Chinese medicine is considered to be the house of the mind, and actually it's kind of interesting because it is that way in modern science, modern Western science as well too. Blood platelets carry a tremendous amount of serotonin. A lot of the nutrition that your brain gets, really indeed all of the nutrition that your brain gets winds up flowing through the blood. So really when traditional Chinese medicine refers to the heart being the house of the mind, that stands true in modern science as well. So again, the location for your heart, which a lot of you probably know, but for those of you who don't, it's on your left-hand side. It's underneath your collarbone, and it's around the same height. It's sort of, I guess you'd say it's in the upper middle of your chest on the left-hand side. And that's important here because, again, with all of these healing sounds, what you're doing is you're taking the local tissue around the organ that you're trying to affect. You're letting pressure away from it, so you're taking pressure off of the organ, and then you're making a sound to vibrate the organ to release toxins, to detoxify it. So the way that this works is similar to the way that the liver worked, where you put your right hand up high like this, but in terms of dealing with the heart, what you do is you put your left hand up to the top. So, the sound for the heart is like an H-A-A-A-A. Okay? So, inhale. Bring your hands up to the top and lace the fingers, palms facing down. Bring the hands down, and again, you want to lift the diaphragm up here and make lots of room on this side. So you inhale, lace the fingers, palms facing downward. Turn the palms facing up. Left hand presses high, and exhale. Inhale till they're about the height of the shoulders, and then exhale. Okay, now my healing sound there was short-lived because I'm talking, so this time I'm just going to go through the process. So remember, inhale to the top, lace the fingers, keep breathing inward.
and then exhale and press high with the left hand. Okay, so I'm just going to do this exercise now. I'm not going to talk the way through it. So. Inhale and exhale. Okay, and we'll do that again. Inhale. Left hand up. Inhale and exhale. Okay, so we'll do this one more time. Inhale. Inhale and exhale. Now, in traditional Chinese medicine, the heart is associated with the element of fire. So sometimes when you have an excessive amount of heat in the body, you'll wind up with things like high blood pressure. And that's considered to be an excess condition in traditional Chinese medicine. In some cases, it's caused by excess heat in the liver. In other cases, it's caused by excess heat in the heart. But ultimately, you're dealing with a scenario where you've got an excess condition and there's too much activity, too many metabolic processes, too many toxins. And what you want to do is, that's what healing sounds is very good for. It's not good for deficiency conditions or weaknesses like anemia or adrenal problems, things like that. They can be stimulated, but they're best dealt with herbs. But excess conditions, or when you have too much, healing sounds is actually an excellent exercise for that. So this is the healing sound for the heart. Hello again, everyone. It's Dave Lloyd from Crane Medicine, and the next healing sound that we're going to do is for the kidneys. Now, again, remember, all of the breathing that we do during these exercises should be into the lower abdomen.
The breathing in particular with the healing sound for the kidneys, which is the one that we're about to do. Now, when you breathe into the lower abdomen, what it does is it descends your diaphragm so that your other organs get compressed beneath the diaphragm, beneath your lungs. So what happens when you take a big breath in and expand your lower abdomen is that there's a little bit of pressure, especially when you assume the bending forward posture that we're going to be using. What happens is there's pressure that gets put on the kidneys and the adrenal glands. And again, what it does is it compresses them and it squishes out the stagnant blood. And by making this sound, what happens is it vibrates the organ to release toxins. Okay, so this is a detoxifying exercise for the kidneys. The healing sound for the kidneys is kind of like a W-H-O-O-O-O-O-O-O. It sounds like wind on a cold night. It just, okay? So we'll do the sound now. Now, remember, when you inhale into the lower abdomen. So what you want to do is lean forward, and if you're sitting on the ground, you just put your hands on the ground like this. If you're seated in a chair, what you do is you hold your knees and just bend forward and draw your abdomen in. So again, the sound is, so you lean forward and take a big breath into your lower abdomen, and then exhale, inhale, exhale, inhale, exhale. One more time. Inhale, exhale. Now, if you do this exercise correctly, what's going to happen is your ears are going to slightly, they're going to feel like they have a little bit of pressure in them, and they're going to slightly pop. That's a good sign because in traditional Chinese medicine and Taoism, the kidneys are reflected in the ears. So when you have trouble with periodic deafness, diminished hearing, and things like that, quite often those are signs of what we call in Chinese medicine a kidney deficiency or a weakness in your kidneys. In traditional Chinese medicine, they group the adrenal glands and the kidneys together because they're in the same place. So that's your healing sound for the kidneys. Remember, when you're bent over and leaned forward, put an arch in your back and inhale very deeply into the lower abdomen and try and get that stimulation on your adrenal glands. This is very, very good for your kidneys. Între cele două filmulețe am văzut, de fapt, o tehnică inedită de lucru cu subconștientul uman. Și anume ați văzut că în fundalul acela de love, de iubire, apăreau la un moment dat niște flash-uri. La un moment dat au fost în limba engleză, după care am încercat să le punem în românește, ca și noastră să le primiți. Ele de obicei nu pot fi citite, pentru că nu le citește mintea, decât subconștientul le primește. Și era, de fapt, tot filmulețul, după aceea l-am detaliat, reprezenta o tehnică de atragere a iubirii, de atragerea partenerului. Și ne-am gândit să vi le expunem, ca să înțelegeți că ființa umană lucrează foarte complex. Deci noi s-ar putea, apropo de aceste emoții, să avem aceste emoții să ne impacteze pe noi foarte mult, ele să stea în subconștientul nostru și noi să nu știm că există. Să ne rănească, să fie cumva foarte profunde în noi. Și de fapt asta încercam să spunem, că principalele, să zicem, elemente cu care trebuie să începem să lucrăm ca medici este să vedem cum este conectarea la iubire și la frică. Ce înseamnă conectarea la iubire? Conectarea la iubire înseamnă că noi suntem de fapt acordați în divin. Și ce înseamnă când ajungem să ne fie frică? Înseamnă că ne pierdem această conectare. Deci în plan energetic nu există decât două forme, iubire și frică. De câte ori ne este frică, de exemplu avem un atac de panică, trebuie să știm că suntem deconectați de la divin. Practic noi suntem în momentul acela, ne-am izolat, am întrerupt, să zicem, cordonul energetic cu divinitatea și suntem într-o formă de izolare și de câte ori suntem izolați ne este frică.
Ce ar trebui să facem este să înțelegem că nu murim, pentru că să știți că niciodată din atacul de panică nu murim, avem sentimentul că murim, dar nu murim niciodată și ar trebui să începem să lucrăm la credința noastră, pentru că o formă foarte bună, de exemplu, eu, dacă aș avea atacuri de panică, aș începe să mă rog. Sau, de exemplu, să aprind ceva, o aromaterapie, poate o tămâie, ca să mă ajute să-mi ridice nivelul energetic. Doamna doctor, vreau să vă întreb, ca să ne apropiem de finalul acestei emisiuni, aceste emoții necontrolate, da? Cum sunt atacurile de panică, dar și alte emoții, că sunt foarte multe. Ele ne pot îmbolnăvi pe noi? Da, pot conduce la boli și, din păcate, la bolile dintre cele mai grave, de exemplu la cancer, cum este, de exemplu, cancerul uterin la femei, la femeile care sunt mai emoționale, la femeile care sunt învăluite, îmbibate în acest sentiment de vinovăție. Haideți să arătăm că aveți o schemă. Probleme. Avem o schemă despre care este cazuistica în cancerul de uter și anume se arată aici, dacă îmi permiteți, se arată că de fapt una din cauze este și această suprimare a emoțiilor. Deci, nu știu dacă se vede, domnul cameraman, dacă se vede bine. Deci, toxinele pot fi cauzale, de asemenea, stresul cronic, dar și aceste emoții. Care ar fi emoțiile, nu? Care ar duce la cancer de uter? Care este emoția principală? Vinovăția, Vinovăția, cum exact. spuneam, dar este și o componentă energetică foarte mare a ficatului. Știm legătura dintre energia ficatului și sfera genitală. Și energia rinichiului, pentru Și, că și energia... Deci, energia practic, rinichiului. dacă am vrea să vindecăm, de exemplu, un cancer de col uterin sau de uter, și chiar și un fibrom uterin, pentru că ce este fibrom uterin este o fază înaintea cancerului cumva, noi ar trebui să începem să înțelegem că există o energie blocată. Și ce emoții ar putea să fie blocate acolo? De mânie, de frică și de vinovăție. Dacă am lucrat cu remedii florale Bach, dacă am lucrat cu raiocom, dacă am lucrat într-un mediu holistic, am vedea că în momentul în care conștientizează pacientul, că noi asta facem, vorbim cu pacientul ca acesta să conștientizeze care sunt aceste emoții blocate, am avea acces la vindecare. Și astăzi, pentru că v-am destăinuit din secretele noastre, da? Vrem să facem o invitație pentru toți medicii din România și au început să apară medici care își doresc să meargă în această latură de medicină holistică. Noi îi primim cu brațele deschise și îi susținem. Suntem o energie yin pentru toată lumea medicală. Emisiunea noastră a ajuns la final. Până data viitoare vă dorim Armonie în suflet. Să fiți credincioși și sănătoși!